ce am făcut, Doamne, nu e felul meu de om să fac rău la cineva. Dă-le, Doamne, iartă-mă de prostii de asta, mi-e și rușine câteodată. Eu sunt și balanță. Am perioada când sunt așa și deodată mă schimb, depinde de situațiile care le întâmpin. Dar partea bună a balanței mele e asta, așa cu liniște, nu cealaltă parte. Aia nu vreau, nu vreau pe aia, că mă transformă ca om și nu sunt eu ăla, mă simt aiurea. De-aia am intrat aici să-mi alin eu sufletul într-un anumit fel, în care să rămân în ochii oamenilor mei, așa cum sunt eu, nu altfel. Că o supărare de regulă, când e supărare, pe bune te transformă, te duce în altă zonă cu creierul, dar important e prezentul. Ia uitați, ori eu că o salută-i pe oameni, ia, pupă-i pe toți. Sărbători la fericite, zi, fata. Sărbători. Zi așa ca tăticul tău, sărbători fericite. Și la toată lumea. La toată lumea. Și la cei buni. Și la cei buni. Și la cei răi. Și la cei sărbători buni. Fericite. Sărbători fericite. Așa. Ce ai spus la sărbători fericite? Am zis și eu, fata mea, m-am zăpăcit. Că sărbători fericite, că asta... Că e perioada de sărbători, fata mea, de-aia am nins astăzi. Ola, ce bine mă simt cum mai e în brațe. Da, oameni buni, așa că să vă dea Dumnezeu sănătate la toată lumea. Încă o dată am intrat să spun că rău se poate face repede și nu e ok. Nu e ok. Asta este. Dacă un om e creat să aibă putere să întâmpine mai multe și să... La un moment dat să nu-și mai facă efectul nici o supărare mare, care la o persoană obișnuită, să mă iertați că spun așa, dar la o persoană obișnuită poate să atace acea persoană. Uite, probabil mie, sau la mine, mai bine zis, nu-și mai face efectul nici ceva ce ar fi atât de greu. Poate să-și mai facă. Asta e tot o putere de la Dumnezeu, că să-ți dea o putere să nu mai iei în seamă un greu care altă persoană